Sinaia, locul vacanțelor visate ce devin realitate, îmbină perfect frumusețea naturii cu cea a artei arhitecturale. Perla Carpaților, cea mai cunoscută stațiune montană din România, este destinația ideală pentru petrecerea timpului liber, tot timpul anului. Vara este sezonul preferat de mulți turiști, mai ales pentru aerul curat și ozonat. Singur sau împreună cu familia ori prietenii, cu siguranță vă veți bucura de liniștea naturii, dar și de servicii de înaltă calitate. Hotelul Cumpătul este amplasat într-o oază de verdeață, unde liniștea și relaxarea este la ea acasă. Cei care doresc să ajungă la munte, în primul rând, pentru aerul, pentru verdeața, pentru relaxare, aici sunt condițiile ideale. Hotelul Cumpătul este clasificat la 4 stele, 4 stele adevărate, se ridică la standarde europene cu servicii ireproșabile. De aceea, noi socotim că oaspeții noștri care ne vor călca pragul se vor bucura și vor reveni în permanență. De altfel, absolut toți turiștii care au venit la noi au mai revenit și nu singuri, ci însoțiți. Vreau să mai subliniez că priveliștea este unică, atât către munții Buceci, și către munții Baiului. Deci suntem înconjurați de pădure, suntem înconjurați de verdeață, lumea poate să vină și să uită de stresul zilnic și de problemele pe care le-au lăsat acasă. Amplasat într-un decor unic, hotelul oferă turiștilor posibilitatea petrecerii unor momente de relaxare și confort în mijlocul unei oaze de liniște și multă verdeață. Hotelul Cumpătul face parte din clasa hotelurilor de 4 stele și se ridică la standardele europene de confort și servicii. Așa că dacă v-ați planificat o călătorie de afaceri, un concediu sau doar o scurtă vizită pe Valea Prahovei, Hotel Cumpătul din Sinaia este alegerea potrivită. Rafinamentul, eleganța spațiilor, precum și calitatea ireproșabilă a serviciilor recomandă Hotelul Cumpătul atât familiilor cu copii cât și clienților corporate pentru întâlniri de business, conferințe sau evenimente culturale. Oaspeții pot alege din cele 25 de camere exact ce li se potrivește: Twin, Executive, dublă Deluxe sau Junior Suite. Sunt special amenajate pentru a satisface exigențele turiștilor. Camerele oferă o priveliște minunată către munte sau pădure și sunt dotate cu telefon, LCD TV, casete de valori, minibar, internet și baie proprie. Accesul la saună, jacuzzi sau la sala de fitness este gratuit. Pentru familiile cu copii există servicii speciale oferite de babysitter, o sală amenajată pentru joacă în incinta hotelului, dar și un mini-parc unde pot fi admirate rățuște, iepurași și peștișori. Hotelul dispune de un bar modern și de un restaurant tematic, Safari Club, unde sunt servite preparate vânătorești, un restaurant cu gastronomie tradițională, dar și internațională, o cramă românească și o terasă pentru cine festive, cu barbecue și cu loc pentru foc de tabără. Pentru turismul de conferințe, Hotelul Cumpătul pune gratuit la dispoziția oaspeților o sală de conferințe cu 80 de locuri, complet echipată cu tehnică modernă, videoproiector, flipchart, sonorizare, internet wireless. Opțional, turiștii pot beneficia de programul Tradiția la ea acasă, care se poate desfășura la o stână din apropiere, unde se pot urmări obiceiuri străvechi ca adunatul și mulsul oilor și se pot degusta produse tradiționale specifice unei stâni: bulz, caș, urdă, brânzeturi. Un alt program opțional, Romania by Jeep, include excursii de o zi în locuri absolut minunate din natură cu o mașină de teren.
Hotelul Cumpătu este situat în cartierul Cumpătu din Sinaia, strada Gârbovei, numărul 27. Pentru rezervări și informații, telefon 0244 312 280 sau 0737 309 651.